O zi binecuvântată tuturor! Vă mulțumesc din suflet că mi-ați deschis porțile casei și ale spațiului vostru astăzi. Numele meu este Mario și vă urez bun venit la Il Signor. Spațiul nostru dedicat oricui s-a simțit vreodată judecat, etichetat din cauza trecutului sau privit de sus de către celălalt. Te-ai simțit vreodată ca și cum oamenii îți ved doar greșelile? Ca și cum trecutul tău a creat o etichetă de care pur și simplu nu poți scăpa? În Biblie, o femeie a intrat la un ospaț purtând un vas de alabastru plin cu parfum prețios. Liderii religioși din încăpere au judecat-o imediat, șoptind despre reputația ei și numind-o păcătoasă. Considerau că ea nu avea ce căuta acolo. Dar Iisus a privit-o complet diferit. În Luca capitolul 7, versete 47, El i-a luat apărarea în mod public, recunoscând iubirea profundă și declarând că păcatele ei deopotriva de multe au fost complet iertate. Lumea este rapidă în a-ți arăta defectele și lentă în a oferi har. Însă Iisus acționează invers. El nu privește la șoaptele mulțimii, ci la sinceritatea inimii tale. Dacă celălalt te judecă astăzi, amintește-ți că singura opinie care contează te-a declarat deja iertat și profund prețuit. Oamenii îți pot folosi trecutul împotriva ta, dar regele ți-a curățat deja viitorul. Vă mulțumesc că mi-ați ascultat și Dumnezeu să vă binecuvinteze!